Bună seara tuturor! Pentru că suntem în prag de 1 iunie și pentru că cu toții vin să fim alături de copiii noștri de 1 iunie, m-am gândit în seara aceasta cum să învățăm împreună să pregătim pentru ei tot ce este cel mai bun. Așa că în seara aceasta vom vorbi de un 1 iunie pe gustul tuturor. Înainte să vin cu câteva sugestii în ceea ce privește partea de tratații sănătoase pentru petrecerea de 1 iunie a nepoților noștri, ar fi bine să ne reamintim că există niște factori care influențează sănătatea copiilor noștri. Și anume, vorbim de mediul înconjurător, respectiv de poluare și de stilul de viață modern, care asta este, ne afectează și nepoții noștri și este bine să vedem cum îi protejăm și cum îi focusăm astfel încât să beneficieze doar de lucrurile pozitive ale progresului și nu și de aspectele negative. De asemenea, sănătatea copiilor noștri depinde de mediul social și la fel și aici aspectele legate de dezvoltarea tehnologică, să luăm din ele doar beneficiile și mai puțin, ca să spun așa în termen medical, reacțiile adverse. Mediul emoțional, extrem de important pentru nepoții noștri și tocmai de aceea ne pregătim să fim alături de ei în 1 iunie și nu am pus în ultimul rând alimentația, pentru că, de fapt, în seara aceasta vom vorbi despre o petrecere cu alimente sănătoase pentru alimentația, da, este un factor important și depinde de noi, ca părinți, ce anume imprimăm nepoților noștri ca și educație în ceea ce privește partea de alimentație. Este de făcut pentru a, așa cum am spus, pentru a alege doar partea pozitivă a progresului, să urmăm cei 8 factori pentru sănătate, sugerați de către Organizația Mondială a Sănătății. Și i-am spus de nenumărate ori, acestea sunt valabili și pentru nepoții noștri, dar bineînțeles sunt valabili pentru orice om de pe planeta aceasta. Scăderea factorilor de risc pentru sănătate, practicarea de exerciții fizice, dieta sănătoasă, suplimentarea dietei cu vitamine și minerale și să vedem imediat de ce este nevoie acest lucru să-l facem, odihnă suficientă 6-8 ore pe zi, atitudine pozitivă, îngrijire medicală de bună calitate cu control de rutină la 7-12 luni, la micuț se cheamă examen de bilanț și este nevoie să se facă după vârsta de un an la fiecare an de zile și menținerea unei igiene riguroase și a unui ambient curat. Spuneam că este nevoie să ne suplimentăm alimentația. Se duc acest mic între mămici că n-are nevoie copilul meu de vitamine, că eu îi dau să mănânce sănătos. Hai să vedem ce înseamnă că îi dai micuțului tău să mănânce sănătos. Înseamnă că îi dai o rație alimentară conform vârstei lui, conform înălțimii, conform greutății și o facem în așa fel încât să încercăm să-i oferim alimente cât mai sănătoase, atât cât mai putem să găsim la țăranii noștri sau la supermarket. Și, de asemenea, încercăm să alcătuim meniul încât să fie echilibrat și să oferim nepoțului nostru toate elementele nutritive. Dar oare putem, prin acest lucru, să asigurăm necesarul de elemente nutritive? Și aici o să vă spun așa în ziua câteva studii care arată că mi-a plăcut acest titlu în magazine Life Extension din martie 2001, vegetale fără vitamine. Practic, tot ce mâncăm în ziua de astăzi, chiar dacă sunt ele elemente nutritive, ar trebui să fie sănătoase, au o conținut de elemente nutritive extrem de scăzut. Ia privit. Chicago Tribune spunea că un măr din 1940 este echivalent cu 3 mere din 1991 și asta conștientizăm cu toții că era cu peste 20 de ani în urmă.
De asemenea, cu 300 de ani în urmă, în Marea Britanie și în alte autorități și institute medicale de renume, studiile făcute arătau o scădere dramatică a elementelor nutritive, a valorii elementelor nutritive din legumele și fructele, din ouă, din carne, din lapte, din tot ceea ce ar trebui să mâncăm sănător. Acest studiu a fost făcut în comparativ elementele nutritive din legume și fructe la nivel de 1985-1996 și deja existau niște lucruri destul de îngrijorătoare în ceea ce priveau elementele nutritive pe care noi ar fi trebuit să le luăm din alimentele respective. Concluzia o trage Societatea Germană pentru Alimentație, care ne spune, de exemplu, că astăzi, pentru a ne lua doza zilnic recomandată de vitamina C, ar trebui să mâncăm 2 kg de mere. Ori așa ceva, practic, nu este posibil. Și atunci, soluția este să mâncăm atât cât ne este în regulă de a mânca din punct de vedere echilibrat și peste ceea ce mâncăm echilibrat, să luăm suplimente alimentare, care suplimente alimentare să vină să completeze o dietă normală, dar care nu mai poate asigura conținutul nutrițional adecvat nevoilor omului modern și care conținut nutrițional este cu mult mai mare decât ceea ce avea omul cu ani în urmă. Prin definiție, și aici insist și mereu dau această definiție a suplimentului alimentar ca să înțelegem că și noi în Forever avem suplimente alimentare, adică să înțelegem că avem niște alimente de foarte bună calitate care vin să completeze alimentația echilibrată și insist, nu sunt medicamente, deși ele seamănă cu medicamentele pentru că sunt puse în capsule, în pastile, tablete, sachete, pulberi, băuturi nutritive sau în toate aceste forme care ar putea să ne ducă cu ideea la medicamente. Deci sunt suplimente alimentare, ba mai mult, sunt suplimente alimentare care respectă principiile de interdependență a substanțelor nutritive. Pentru că una este să pui într-un supliment alimentar vitamine și minerale de sinteză pe care tu să le faci în laborator și să le pui într-o singură capsulă și alta este ca elementele nutritive din supliment alimentar, așa cum este și cazul suplimentelor noastre, acestea să fie obținute prin procedeu tehnologic de eliminare a apei din legume și fructe cu potențial mare nutrițional. Și atunci avem la dispoziție o multitudine de suplimente alimentare care să completeze toate aceste aspecte. Să vedem ce oferim cadou micuților noștri de înțeles. Păi, în primul rând, eu zic să le oferim iubire. Pentru că iubirea și apropierea de copilul tău este cel mai important lucru. Și aici citez studiul făcut de Massaro, care în apă pusese în 3 borcane orez, la unul din borcane spunea te urăsc, la unul îi spunea te iubesc și pe unul dintre ele îl ignora. Cel mai rău, după 30 de zile, arăta borcanul care pusese ignorat. Cel care primise te iubesc, fermentase orezul foarte plăcut în el, iar cel care primise te urăsc era undeva mediu ca degradare. Deci cel mai important lucru este timpul pe care îl petreci cu micuțul tău. Și mi-au plăcut aceste răspunsuri ale copiilor și le împărtășesc cu dumneavoastră în ceea ce privește iubirea. Ce răspunsuri au dat ei despre iubire. Dragostea este când doi oameni bătrâni sunt prieteni foarte buni, chiar dacă se cunosc de mult timp. Dragostea este când spui unui băiat că îți place tricoul lui, iar el îl poartă în fiecare zi. Mi-au plăcut aceste lucruri și
Să remarcăm că micuții noștri știu și conștientizează ce este a treia iubire. Ce putem să oferim unui copil de 1 iunie? Timp împreună. Să petrecem timp, să îi înțelegem, să le acordăm atenție. Ce putem să oferim unui copil și nu numai de 1 iunie? Putem să-i oferim educație. Să-i oferim acei 7 ani de acasă, care pe urmă să poată să treacă mai departe și el copiilor lui. Și acest lucru putem face numai și numai prin exemplu propriu și numai și numai prin modelul pe care noi îl arătăm copiilor noștri. Ce putem să mai oferim copiilor noștri? Hrană sănătoasă. Și să vedem cu ce putem ajuta și noi, cu produsele noastre, care spuneam că sunt suplimente alimentare, adică o hrană, chiar dacă este ea sub formă de tablete, o hrană sănătoasă. Și hai să vedem cum putem să gătim de 1 iunie, Food Forever, pentru sănătatea micuților noștri. Și cam de ce ingrediente avem nevoie? Păi, avem nevoie de câteva elemente din Forever. Avem nevoie de fructe de sezon, avem nevoie de iaurt, de lapte sănătos, avem nevoie de unt de arachide, avem nevoie de cereale sănătoase, avem și noi niște fibre pe care le utilizăm și în rest folosim ingrediente din propriul magazin. Ca și băuturi și ca și elemente nutritive de asemenea, avem la dispoziție o baterie. Și practic aceasta este, ca să zic așa, bucătăria noastră de MasterChef Forever și cam ce putem să facem cu aceste elemente pe care vi le-am expus aici, astfel încât să fim creativi și chiar vă invit să faceți acest lucru. Eu de la ultimul seminar pe genul acesta pe care l-am ținut, deja am mai experimentat niște rețete care le voi împărtăși cu dumneavoastră în seara asta. Păi, de ce aleg aceste ingrediente? Pentru că sunt sănătoase, știu că au garanții de calitate deosebite și, cum spuneam, sunt obținute din procedee tehnologice care să respecte elementele nutritive din legumele, fructele și din ce anume sunt ele făcute, au conținut nutritiv înalt, au calorii puține, au gust și aromă plăcută, oferă consistența necesară pentru a face aluaturi sau pentru a prepara băuturi și din acest considerent pot înlocui anumite ingrediente clasice. De exemplu, pot înlocui light ultra, poate înlocui cu succes făina proteică, tot ce avem, geluri de aloie, diversele băuturi, pot înlocui sucuri, siropuri și partea umedă dintr-un aluat și hai să procedem la treabă. De ce am optat pentru fast break? Am optat pentru el pentru că observați câte elemente nutritive avem în acest baton. El se comportă ca și gust, ca și un orice alt baton de tip vitamino-mineral-proteic. Se comportă ca și un baton de ciocolată extrem de gustos și poate fi oferit ca și gustare micuților noștri. Deci, la petrecerea de 1 iunie, cu un fast break tăiat în bucățele, se constituie într-o variantă foarte bună și sănătoasă de ciocolățele. Proiect 2 bar. Proiect 2 bar oferă un pic mai multe fibre și proteine. Are gust mai puțin consistent decât fast break-ul și poate fi cu succes împărțit și poate fi uns, o să vă vedeți mai departe, cu miere, tapotat apoi cu, cu cereale crocante și se pot consumi sau cu alune și se, sau nuci pitate și se pot consumi în prăjiturile foarte gustoase pe care să le oferim micuților noștri, pe lângă faptul că nici nu mai stai deja pe căldura asta să te poți ca să faci prăjiturile, deja le ai la dispoziție
în aceste idei pe care vi le dau în seara aceasta. Light Ultra, spuneam că înlocuiește cu succes în prăjiturile noastre tot ce este masa proteică. De ce? Pentru că avem 18 aminoacizi, avem și glucide sănătoase, atenție, avem zaharul și nu zahăr, adică avem fructoză și îndulcitor natural din fructe în locul zahărului și aspartamului. Deci, cei care găsesc scris zaharul, să știe ce sunt în aceste shake-uri ale noastre. Acesta este conținutul în aminoacizi, este constituie într-o masă proteică foarte bună, care poate înlocui, știu și eu, ouăle din anumite aluaturi. Și o să vedem că putem să facem niște plătite extraordinare, nu neapărat să mai pui atât de multe ouă, și folosind Light Ultra ca și consistență proteică. De asemenea, Forever Fiber, prin conținutul său bogat în fibre fără gluten, se pot constitui mai ales pentru micuții care au diverse alergii la gluten, pot fi adăugate în aluaturile și în prăjiturile noastre și în înghețată și în orice, dacă mai avem nevoie de un plus de consistent. Cu ce îndulcim gustărelele și prăjiturelele? Cu Forever Bee Honey. Și putem să facem acest lucru chiar și pentru copiii cu o vârstă mai mică. De ce? Pentru că principalul risc la a consuma o miere există riscul ca aceasta să conțină impurități și să aibă potențial alergen. În ceea ce privește Bee Honey, aceasta este o miere organică, este o miere pură, cu certificări importante de calitate și care este expus să aibă aceste riscuri, deci poate fi utilizat cu succes ca și îndulcitor. Și acum hai să vedem ce idei am adus eu în seara aceasta, ce vă pot sugera dumneavoastră și să vă invit să fiți creativi. De exemplu, putem să facem o ciocolată caldă. E o ciocolată caldă albă care merge cu un praf de scorțișoară. Fie o ciocolată caldă, consistentă neagră, ca să zic, și cu un praf de cacao peste, care poate fi o alternativă foarte bună alături de un sandwich sau o gustărică pentru micuțul nostru la micul dejun. La bomboane și ciocolățele, cam așa arată fast break-ul tăiat. Aici este un exemplu, eu de care sunt în al treilea an de tradiție, de a pune un brad fast break în loc de bomboanele clasice de brad și le împachetez astfel în servetele. Sunt destul de amuzante și de plăcute și colorează foarte bine bradul. Sigur vor colora și ziua de 1 iunie pentru micuții dumneavoastră dacă veți face la fel. Bombonele pline de energie. Puteți să le oferiți micuților absorbente și forever fit. Sau ca prăjiturele, turta dulce, putem să oferim pe post de turtă dulce 2-3 bar de scorțișoară sau pe post de prăjitură de cu ciocolată. Putem să ungem cu puțin miere și să pulverizăm pe ea chiar un praf de cacao și poate fi cu succes negreta noastră de tip Forever. De ce Forever Kids? Ca și elemente nutritive și aici revin la acea obiecție a mămicilor, eu nu dau vitamine copilului. Draga mea, nu dai vitamine copilului, dar dai un coș de legume și fructe, pentru că asta conține Forever Kids. Un coș de legume și fructe, observați care sunt legumele și fructele pe care le găsim în Kids, care sunt într-o formulă extrem de condensată și din care rezultă aceste vitamine, minerale și elemente nutritive. Vitamina C este de folos oricând. Eu sunt puțin răcită și ce bine am fost că am avut absorbente în casă ca să mă ajute să trec mai repede peste această etapă și este o variantă foarte bună, este foarte plăcută și poate fi foarte importantă de copii. Ca și sucuri naturale, avem posibilitatea să facem cocktailuri nenumărate din
C'hai un nostro di un confine, di tutte le gelurile nostre, giuscoli nelle sala di codice, l'importante è che sapete inventarci, che fate tutto mai molto lucro. De ce optăm pentru gel? Pentru că este, indiferent de formula, cu diverse îmbunătățiri ale compoziției, aloe vera acționează în mod natural, reechilibrează funcțiile fiziologice ale organismului și readuce lucrurile la normal. Acest lucru îl poate face și în situația micuților noștri. Micuții noștri pot consuma încă de la diversificarea alimentației. De primă intenție se poate începe cu gelul simplu și cu puțin ceai, după care se pot începe variații cu cel de piersic, dacă este mai plăcut la gust. Dar odată obișnuit copilul de mic cu gustul gelului de aloie, o să-l adore indiferent de compoziție, chiar dacă adulții vor fi cei care vor mai schimba încă din la gelul de aloie. Ceaiul poate fi oferit cu succes la micuți, este un ceai extrem de plăcut, restabilește tranzitul intestinal, poate fi și cu un bun efect sedativ al pusei, un bun antispasmic, regenerator și nu conține cofeină, da, ca alte ceaiuri. Bun Team Power este un suc extrem de concentrat. Dacă micuții noștri încep deja sau consumă sucuri, împreună cu apă plată, Bun Team Power poate fi diluat și consumat ca un sirop, așa cum îl consum de cei din cămară. Pur și simplu, dar cu efecte benefice deosebite a sănătății micuțului nostru. De asemenea, giustul. Eu, uite, aceasta am giustul de blueberry acai lemon. Cu doar 5 calorii per porție, porția însemnând un cup la, depinde cât de concentrat îl vrei, la 200-300, eu îl fac cam la 500 de mililitri, nu prea-mi place foarte, nu sunt foarte obișnuită cu gustul dulce, nu-mi place gustul dulce în mod deosebit, atunci îl fac puțin mai diluat, cu adaos de stevie și îmbogățit cu vitamine B6, vedem că zice acid folic și vitamina C, acestea provenind din ingrediente naturale. Pentru tinerii noștri, care, mă rog, noi mai sărbăm de 1 iunie, dar ei nu prea mai doresc chestia asta, că deja se consideră mărișori, deci după vârsta de 12, 13, 14 ani, când și când putem să le dăm câte un pat grei, câte un pat, pardon, care să îi ajute să obțină energie. Vorbim de data aceasta de o băutură energizantă sănătoasă, da, paradoxal, există și o băutură energizantă sănătoasă în postura FAB. De ce? Pentru că energia este obținută prin elemente nutritive care să ofere energie unui organism obosit, deci care să ofere posibilitatea ca acesta din interior să-și restabilească echilibrul și să se poată mobiliza. Și acum câteva rețete. Aici avem o băutură făcută din aloe to go, două plicuri, cu amestec de fructe, lămâie și portocală și căpșuni, cu bee honey și făcută în bază de aloe blossom herbal tea. Poate fi un punch extraordinar pentru micuții dumneavoastră de întâlnire. Gustărica, mâncărica, ca atare, da? Avem aici un piept de curcan făcut caramelizat cu glazurat cu bee honey, da? Deci avem posibilitatea să utilizăm cu acest bee honey mai departe tot pentru masă. Salată cu sos de avocado și Forever Aloe Vera Gel. Avem aici avocado, lămâie, o ceașcă de gel de aloie, ceapă, usturoi, iaurt, ulei de măsline și salata făcută din roșii cherry, frunze de salată sau anvite, ceapă, castravete și ouă fierte. Este o salată extraordinară pe care o putem servi micuților noștri
la Costa Rica de 1 iunie, la masa festivă de 1 iunie. Pur secul. Și știți că aceste rețete, cele pe care le avem din revistele noastre deja publicate, v-am scris aici și revista din care au fost luate. Pur secul cu nuci. Da? Pe bază de light ultra, unt de arahide, unt de cocos, bihani, lapte, poate fi utilizat și lapte de migdale sau de soia, nuci tocate, ciocolată neagră, dacă mai este nevoie sau dacă nu puteți să folosiți direct light ultra de ciocolată. Veratidi, cocktail cu kiwi, care poate fi folosit la orice masă festivă. Acesta a fost publicat în decembrie 2014, rețeta, dar poate fi folosită cu succes și de 1 iunie, nu este niciun fel de problemă, se găsește oriunde. De asemenea, alte furtecuri, rețetă dată în revista din aprilie 2016, tot cu light ultra, tot cu unt de arahide și cu făină de cocos și de migdale, cu nuci sfărâmate, de asemenea, deci altă variantă, diverse cocktailuri cu ghimbir, fie că punem ghimbir tocat, fie că adăugăm justul de ghimbir, și nucă de cocos, muzo de ciocolată, de asemenea, acestea le aveți în revista Forever din august 2013, ca și rețeta. Pâine cu banane și ciocolată, da? Deci banane bine coapte, călbenuțuri de ou, făină integrală de grâu, iaurt grecesc, slice de ciocolată, scorțișoară și ce mai trebuie într-o prăjitură, da? Brioșe cu light ultra, cu bihani, cu aloe blossom herbal tea, da? Ca și conținut de aromat. Revista Forever din aprilie 2016, ca și rețeta. Încercați-o, să știți că eu am încercat-o, mi-au ieșit foarte pupoase și foarte gustoase. Aloe Copacabana, cu aloe vera gel, cu nucă de cocos, cu ananas, cu rodie. De asemenea, putem să adăugăm și justul de ananas cu nucă de cocos. Lumun, cu aloe vera gel, cu ananas, cu nucă de cocos și cu curaçao, da? After eight, ingrediente. Light de ciocolată, lapte de greșeală sau lapte de soia, frunze proaspete de mentă și gheață. Cocktail cu banana. Banană, pur și simplu, congelată, cu light ultra de vanilie și cu 75 ml de lapte. Și, pur și simplu, a ieșit o pastă foarte, foarte plăcută. Aceste rețete le am de la oameni de-ai noștri din echipe. Înghețată cu fructe de pădure, light ultra o măsură, cu 1 litru de lapte, o jumătate de kilogram de fructe de pădure congelate și 2 lingurițe de bihani, toate amestecate și ulterior puse la congelator. Alta cu light ultra de ciocolată, făcute doar cu căpșuni și tot așa cu iaurt de capră. Cu energie, da? Deci avem fie fabric, care poate fi alături de aloe vera nectar și de pumpkin power, cocktail care au densități diferite și chiar poți să faci niște cocktailuri pentru părinții micuților care vin la petrecerea de 1 iunie. Argi plus cu o măsură sau un plic de argi plus, acum avem doar plicuri. O ceașcă, o jumătate de ceașcă de suc de zmeură, suc de portocale, suc de pepeni galben, geamă de lămâie și gheață cu care și mentă cu care să se urmeze. Deci, iarăși, cocktailuri deosebite și cu energie. Legumele pot fi gratinate și pot fi caramelizate cu Forever Bee Honey și servite alături de curcanul pe care l-am prezentat mai devreme. Prăjiturele, da?
făcute folosind ca bază cereale, da? Deci folosim cereale în loc de făină, cu light ultra de ciocolată, cu bihani și cu pulci de ciocolată. Ingredientele pregătite și vedeți aici cei care au prezentat aceste și vedeți hashtag-ul Forever Recipe. Dacă dați așa, veți găsi pe internet o grămadă de rețete pe care să le puteți încerca în această perioadă. Da? Cu bitter și cu light ultra de vanilie și amestecate cu căpșuni. Iarăși cu altă variantă cu bihani și cu kiwi și cu banane și cu iaurt care să poată deveni un smoothie foarte gustos. Ce mai avem? Tot felul de shake-uri, da? Avem fructe la dispoziție acum, ai au dat cu bits and pieces, cu Hawaiian style, iau dat și cu ananas făcut și făcut în friză, cu cherry delight, cu banană, iarăși, cu piersici, că urmează să vină și ele cât de curând. Alte variante, cu căpșuni, cu migdale, da? Cu mentă și ciocolată și cu licoare. Da? Deci toate acestea le-am găsit pe internet. Multe dintre ele le-am încercat și eu acasă, chiar de curiozitate, să văd cât de gustoase sunt. Și vă sfătuiesc, asta este primul principiu al activității noastre, să conștientizăm că avem un magazin propriu din care putem să cumpărăm o grămadă de lucruri pentru sănătatea noastră. Da? Deci aici unt de arahide. Aici o să... Acestea sunt foarte spectaculoase, că sunt și cu poze. Și am aici numele persoanelor care le-au făcut, da? Deci, ia uitați-vă, cu semințe de floarea soarelui, cu nuci, cu semințe de lin, cu bihani, sunt făcute, după cum vedeți, un fel de plăcintele, așa, cu semințe multe și amestecate și făcute ca niște surprize. Aici fructe, desert. Putem să le extrapolăm și la fructele de acum și o să vedeți o rețetă ce am făcut eu acum de curând. Da? Aici este făcut cu dovleac. Da? Deci cu dovleac copt este făcută rețeta. Cu ghimbir. Da? Și ia uitați-o cât de frumos este ornată, deci asta este de MasterChef deja. Da? Și aici spune inclusiv și caloriile. Deci mi-au plăcut aceste rețete fantastice, deci au fost chiar ca de carte de bucată. De bucate. Și ia uitați, aici sunt inclusiv două tablete de bipolen puse. Bihani, bipolen, iaurt, fructe de sezon, și light ultra. Aici făcute niște gogoșele cu nucă de cocos și trecute prin nucă de cocos, da? Deci puteți să umpleți masa de prăjiturele având un pic de light ultra, câteva ingrediente din casă, bihani, o parte din băuturile noastre și puțină imaginație. Da? Aici, alt smoothie cu nucă de cocos, cu sirop de banane aici, da? Deci, vă invit să... Aici este cu scorțișoară multă și cu cuișoare. Spicy, ia uitați-vă, cu light ultra de ciocolată, cu ghimbir,
scorțișoară și puișoare amestecate și ornamentate pot fi servite inclusiv cu proiect 2 bar de scorțișoară, dacă păstrăm nota de cu una, două cupulețe de proiect 2 de scorțișoară. Cu fructe exotice, aici și cu ananas, și cu banane, și cu căpșuni. Cu piersici, și aici este folosit și bitam pisis. Da, uitați, bitam pisis aici și smoothie-ul de piersici. Asta pentru mămicile care spun că copiii nu vor gelul de aloie. Aveți posibilitatea să le faceți în fiecare din niște cocktailuri fantastice pe care să le serviți astfel încât în putin dumneavoastră să poată să folosească gelul de aloie. Taste of Freedom, ia uitați-vă, cu Forever Freedom, Orange Juice, Light Ultra și cuburi de gheață, 180 kcal aproximativ, mai crește conținutul caloric dacă se adaugă bihani. After Eight, cu ciocolată și lapte și frunze de mentă și cu aromă de mentă. Aici sunt câteva rețete, întotdeauna mulțumesc și sunt recunoscătoare Valentin Mitu. El mi le-a trimis, mi-a dat un link de unde să le iau special ca să le păstrez apoi cu dumneavoastră. Sunt câteva rețete în care sunt folosite în mod special jusurile noastre. Deci aici cu smeură, cu ceai, cu aloe blossom herbal tea, și cu miere, și cu coază de lămâie, și cu baton de scorțișoară, da? Cu light ultra, cu arachide, cu banană tăiată congelată, cu suc de mere, scorțișoară, nuci, scorțișoare, deci tot așa un sorbet foarte, foarte plăcut. Cu kiwi, în care este pus ca notă exotică gustul de zimbir și nucă de cocos, cu mango și cu bitter pieces, cu lămâie și cu gustul cel de exotic, cel de blueberry, da, cu bihani, cu arghiplu, de data aceasta este făcut, și cu afine și mure cu care să se gatinsească, da? Aici sunt, așa cum spuneam, deci este baton de fast break, care este uns cu miere și apoi tapotat cu mai multe nuci și alune și făcute un fel de turtițe garnisite mai departe, ca și aspect și tăiate sau făcute sub formă de mici gustărele. Da? La fel și aici, observați, deci sunt făcute light ultra, semințe de toate felurile și amestecate, frământate cu puțin unt de arahide și apoi făcute forma aceasta, puse la rece și servite ca un fel de tortițe. Acestea sunt plătite făcute de oamenii noștri, sunt de pe grupul nostru secret de susținere a celor care fac programul cu nouă. Și aici sunt făcute cu light de ciocolată, cu bihani și cu ou. Au și făcute aceste clătite și garnisite cu fructe. Acestea sunt niște prăjiturile pe care le fac eu în casă, cu cereale de ovăz mărunțite, cu light de ciocolată sau de vanilie sau amestecate sau una sau alta, ca și masă lichidă cu mere rase, cu morcov ras, cu safide, cu urmale, cu miere. Pe vremea aceea aveam și ulei de fen, acum nu-l mai avem. Și o picătură de jus amestecate, se fac dilute și se coc cu
foarte puțin și la foc foarte mic, doar așa cât se risipă puțin și el niște fructe extrem de gustoase și naturale. Aici este ultima înghețată pe care am făcut-o sâmbătă când au venit în vizită la noi o parte din oamenii noștri din echipa de pescători, cu o cană de amestec de fructe congelate, un pahar mare de iaurt de casă, una, două lingurițe de bisani, una, două măsuri de light ultra, amestecate toate în blender și garnisite mai departe cu topping de bisani, cu puțină ciocolată rasă. Întâmplarea a făcut să am chiar ciocolată neagră cu smeură. Și oamenii noștri din echipă au făcut confirmarea dacă a fost situația sau nu. Aici este o variantă pe care am făcut-o într-o seară când oamenii din familie aveau poftă de ceva dulce, un pahar mare de iaurt de fată, care niciodată nu lipsește din frigider, o cană mare de amestec de fructe proaste de sezon, la momentul respectiv aveam smeură din frute, și, mulțumesc, Raluca face, aveam de la ea pastă de mânceșe, una, două lingurițe de pastă de mânceșe și cu Light Ultra am făcut un smoothie pe care l-am prăjitit în dulce sănătos pentru oamenii din casă. Un mic dejun cu Light Ultra, smeură și pierzi coapte, cu trei linguri de iaurt de capră, o linguriță de bihani, un praf de scorțișoară. Un alt mic dejun cu nure de data aceasta și cu iaurt. Alte clătite cu Light Ultra, preparate și cu cereale și cu lapte de migdale. Aici e o cupă de cereale făcute cu cereale de tip muesli, care au fost puse inclusiv 1-2 plicuri de Forever Fiber cu Light Ultra, cu iaurt pentru un mic dejun plin de energie și pus în acest conținut și gelul de aloe pe care în mod obișnuit îl luam. Iar aici ne pregăteam de plimbare pe plajă, în vacanță, și aveam un boost de energie, nevoie de un boost de energie și aveam în bază de aloe blossom herbal tea, un pic de jus, un pic de azi și un pic de cardio health. Ce să vă spun, să aveți un 1 iunie alături de copiii dumneavoastră, așa cum spuneam, cu dragoste, cu mult timp petrecut împreună, citiți timp de citit, gătiți împreună cu micuții dumneavoastră preparate atât de minunate în Feel Forever.